Ei, bună seara, dragilor! Pentru a face umbre cu floricelele de toamnă, despre care v-am povestit, va trebui să întindem pe masa de lucru un sac de plastic negru, mai avem nevoie de o sită destul de fină și de niște făină. Acestea sunt niște floricele, tufănelele în speță, pe care eu le-am cules de la mine din grădină. Voi scoate frunzulițele și voi tăia tufănica cu o foarfecă foarte, foarte aproape de floricică. O vedeți? Bravo! Mai am aici o frunză de crizantemă pe care o așez și pe ea. Bineînțeles, alte frunzulițe de tufănele. Am aici două tufănele foarte, foarte frumoase, mai mici decât prima. Scot frunzulițele ca să le pot tăia foarte aproape de floricică. Găsesc floricica într-un alt loc. Aici am o tufănică de culoare albă și câteva frunzulițe pe care le pun și pe ele pe plasticul acesta negru. Inițial nu arată foarte frumos, dar o să vedeți ce frumos ne putem juca cu ele și ce efecte spectaculoase pot apărea. Plasez tufănica cea albă aici, desfac făina, țin în pumn, presar în sită și apoi, cu ajutorul degetului mare, presar peste toate formele, peste toate frunzele pe care le-am pus pe sacul meu cel negru. Da? Exact așa cum am spus. Presar, cernând făina. O cern, adică o trec prin sită. Mi-a mai rămas făină, nu-i nimic. O pun acolo la loc. Mă scutur ușor pe mâini, mâinile sunt pline de făină. Și, foarte ușor, ridic floricica și iată ce a rămas în locul ei. Ridic și o frunzuliță și iată ce a rămas în locul ei. Mare atenție să nu le mișcăm foarte mult de la locul lor. Ridic frunzulița de crizantemă, vă spuneam eu, și iată ce a rămas. Ridic floricica cu mare grijă, tufănica în cazul nostru și aici la fel. Frunzulița de tufănică, o altă frunzuliță, încerc și cu frunzulițele mai mici și iată, dragilor, ce umbre frumoase, spectaculoase am obținut. Spor și vouă!